Salutare, guys, și bine ați venit la noi episod. Astăzi ne vom juca Minecraft alături de Hello Smile. Aveți canalul în descripție. Deci astăzi vom face McDonald's scump versus ieftin. Dar stați, cum oare să alegem? Vom lua... Nu, trebuie încă o dată. Deja am filmat la mine, gata. O să vedeți la mine prin episod. Deci eu ce primesc? Ok, deci de data aceasta primesc scump. Și vei avea la dispoziție 10 minute. Da, deci el n-are voie să folosească concret, dar eu am voie, fiindcă e scump. Tu ai materiale scumpe, fel de $10.000, așa putem. Dar la mine numai 100. Da? Deci hai să ne venim pe plotul nostru. Deci, ok, deci acum începem. Deci eu am voie să... Cum pot să încep să fac un McDonald's? Bă, am o idee. Am cea mai bună, voi folosi concret. Pentru acest voi folosi concret, dar nu concret powder, dar white concret făcut. Deci am terminat să fac schema. Schema aici am făcut 6. Stai aici 5, 1, 2, 3, 4, 5. Deci aici va fi 5 blocuri și aici 5 blocuri pe lungime, dar pe înălțime m-aș gândi pe vreo 5 sau 4, deoarece McDonald's-ul este lung. Deci nu vă mai cheltuiesc timpul, vom reveni când terminăm și tot blocul. Deci, prieteni, am terminat lungimea, adică pereții, iar acum vom mai pune câțiva geamuri, pentru că nu cam este suficient pentru un adevărat McDonald's scump. Și după vom încerca să facem teracota, cum la un McDonald's adevărat va fi. Deci gata, am terminat oficial teracota. Am făcut un design, fiindcă este totuși unul scump. Ia ca așa, uitați, cam așa de mare va fi McDonald's-ul meu. Și acum vom pune mesele și aici vom face bucătăria unde șefii fac toate mâncărurile de la... Deci aici, guys, am făcut 2 mese, dar voi mai face. Și am făcut așa câteva frunze. Acum voi face bucătăria. 1, start. Adică da. Bă, dar cum ai făcut semnul, mă? E bun, mai bun ca la... Deci hai cu ta, că e ieftină. Hai, bă, unde ești, mă? De aici, mă. Hai, frumos. Am o întrebare, cum așa? Așa, bă, și așa, așa, stai la masă, aici așa un băr, aici screen-urile, adică, cum se numesc, panou. Din care carne pot să știu că se face burger? Bă, chiar am idee. Ok. Și cam așa arată în interiorul meu știe ce, dar aici, la para hai numai la tot. Ok, deci la mine deodată mău. Na. E mare mău. Trebuie să facem așa. Deci la mine e ca la McDonald's, nu se deschid ușile. Le deschizi tu. Deci bine. Stai, închide ușa. Da. Salută-l pe omul ăsta. Salut. Ups. Ok, hai. Deci bine ai venit la McDonald's, da, închidem ușa. Deci avem aici 1, 2, 3, 4 mese, da? Adică ia ca, vezi că aici nu cu shift-ul, dacă vrei shift-ul, ia ca dacă ești copil, ia ca așa. Înțeles? Păi da, mă.
Da, ești rău, mă. Ok. Deci, aici îl ai pe bucătarul Steve. mâncare. Da, s-a dus, stingură. Deci aici ai meniu, da? Da? Adică asta e pe... Ok. Deci ăsta e carne și asta tot e carne. Da, și aici am pus carnea la copt. Ok. Bun. Ok. Cam atât acest episod. Nu uitați like la plan, subscribe-ul, poate ne strece 50 de abonați. Da? Și poate și mulțumesc, mă, guys, că am făcut 6 abonați. Asta e cea mai mare bucurie. 6 abonați. Poate face 10 abonați și 80. Regi. Ok. Vă mulțumesc de abonare și vă întâlnim la următoarea. Pa, pa. Spa.